În edițiile trecute ale campionatelor de copii și junior, grupele pregătite de Cosmin Doboșaru au reușit să obțină rezultate lăudabile. Și în stagiunea 2011-2012, tânărul tehnician dâmbovițean și-a propus să acceadă cât mai sus cu elevii săi în competițiile interne. Pentru acest lucru, micii fotbaliști ai CSŠ-ului au început deja pregătirea și așteaptă cu nerăbdare debutul în viitoarea întrecere internă. După ce spre august până pe 5 septembrie am avut o vacanță de 3 săptămâni, urmând că acum am început pregătirea deja de o săptămână și ceva și ne pregătim pentru viitoarele competiții la care vom participa. În speță la juniorie, la CS Târgău și vom începe campionatul pe 23 septembrie până în noiembrie, iar returul va avea loc între lunile martie-mai 2012. Cu ce obiective pleacă CSŠ-ul la drum? Ca întotdeauna și ca orice antrenor și ca orice club ne dorim să câștigăm competiția la care participăm. Acum vom vedea și cum va fi. De anul acesta vor apărea mai multe echipe la nivel de juniori, aceștia ei născuți 2001, pentru că sunt obligate, cluburile divizia C și divizia B sunt obligate să aibă aceste grupe de juniori, la care ne alăturăm noi, Clubul Sportiv Școlar și Clubul Sportiv Municipal Moreni. Vom juca sistemul tur-retur în sezonul de toamnă și tur-retur și în sezonul de primăvară pentru a da mai multe meciuri oficiale acestor copii și care credem noi că vor fi de bun augur pentru echipa care va merge la zonă.